Dá. Talvez quando eu não levo. Transforma da caminha de Akuma. Ah, com uma média prata. Tá, as uso que nos temos sendo templo. Que a comando não tem um calmata. Cura. Entre uma bolsa e uma faca e assim. Eu tô tá. Não estou. Ah. E a verdade, se visitar caças, está sobre mim. Passa. E estarão caças, está sobre mim como... Eu tô te vendo. Eu acho que você me descobriu. Oh, meu caramba. Posso fazer? Oh, creme. Ah, se vedem, c'è. Sta boca piscina colo. Boa frase, amor. Ela deve ter me instalado. Nem instalamos a posta, se vendendo coisa nossa. Às vezes tá coloca mais um cassete. Se você lhe visitar, marico, você não saberia. Prato, se eu estou lá, dou um... Gata, se eu estou lá, tum, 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 tum. Trama com uma prima, dá, que eu me descanto, gastar. Ah, como só vê distracte.
Edson. Não. Ai, Camacho. Data chance. Potem instala alta casa. Alta mapa. Stai. No problema maps for și aici pot să-mi instalez mape. Pot instala numai 699 de mape. Dacă vedeți că mă uit în partea aia, încolo am eu face cam și mult să văd că mă văd bine, știți? Să fac și una de video pentru că mâine e sâmbătă și puteam sta mai mult. Dar vezi cât se instalează acesta, eu mă duc puțin până să iau. Gata. Avem cineva pe live? Ia să vedem. No. Cred că s-a instalat. Și nu știu ce știu. Wow, Leo. Hai să instalăm. Eu zic că nici asta nu o să meargă. Ia, parcur. Să vedem din astea de parcur. Da, băi, stai puțin. Vreau să intru pe YouTube. Nu fac promovare. Dar... Nu sunt mai de aici. Cine-i tweet? Aha, știu.
Das müssen Sie sich genug schon verkleiden. Deixa eu só ver. E vamos já disso. Fica na minha esposa, como te faço live. Te tinha visto nas outras live stream. Ok, no prato está tudo já. Teach setor. Do pessoal no visionais a live. Sarum Chiyakare visionais a live. Que não estou a ser gom, vai ser gom, play da dash. Lembra que havia de ampola.
Continuo. Contratei. Boa, boa. De colo. Não é mapa. Não é jogo. Mapa. Rota mapa, mano. Vai ter coisa da posa vaga. Amo. Bom. Muito. Que próximo pra ter e desde a jampa colo. Is the jump over? Just lost. Wait, la mia numerata. Dopo do skip level, l'hanno vasuta aici. Skip level. Ah, ma la so che non posso farla. Não, como se faz? Oh. Ah, se vou. Dacă mai vrei să live stream-uri, apăsați butonul de like. Că a apăsat cineva butonul de like acolo, adică eu nu am apăsat. Trei de cinci. Frate, ce greu. Sau ce trebuie? Mm.
nervosa. Na sua nível. Grelha, não. Como? Uau. Que mãe nervosa. Numa laspa não fa que levalo 36. Sou das prosio. Mas que levalo minha vela. Vamos botar essa peça. Certo. Acho que eu ligo trash no posto. Pro nós vamos pular nível 400. Leve la cesta. Boa da prosto. Good. Yes. Yes. Ah, come on, dá bobagem, vai ter exato ponte. A cor não é nervosa, dá skip. Já griu. Por que você foi daí, griu, otário? Ah, tá, mano. 4Z. Uma chuva, igreja. Só pra ter um.
da. Later, lasă-mă în pace, nu vreau să mă conectez cu Facebook, am altă treabă acum. Să mai fac 5 nivele. Poate fac și eu măcar. Oare fac lumina asta sau măcar în lor mai fac 1000 de lei. Gata, mă. Ușor. Fac repede. Facem mai de 27 de minute, aproape 28. Ai, frate, de-o schimb nivel dacă. Mai avem nivelul ăsta și-a terminat. M-am pierdut acolo. Am terminat, nu? Da. Hai să facem nivelul ăsta dacă putem. Da, băieți. Am terminat și jocul meu de 30 de minute. Asta cu un screenshot. Captură. Cepe. Avem un like.
Jo Ilma. Rocks aí, instalando Super Mario Run na Cubana. Canon. Vem. Vem, patroa, boa noite. Ah, da. Aí você pede peixe, mano. Dá pra ver? Se você instalar o jogo lá, eu mando pro Putin achar se você confessa. Quer mudar, mando pro não. Se não levar, se deve dar. Tchau.
Normalmente, são instaladas. São instaladas. Senhor, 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 se dá para esse o teto vai te ouvir, né? Espada pela vila já está no curva para um episódio especial como se faccio già sta Sofia mai mare grazie a copiera a sto poco Mano, que são casas potinho, só pra beleza. Gotta overly do. Yes. Continue. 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 Then. Domaici, l'uomo asta sa c'è. Non c'è prima la cavolo. Sa c'è do castage. Da. Sucesso. Eu sou uma oito. Vamos lá, lancetante. Ah, ambrês. Que vai dar. E pra mim piace, da mi piace la flautista. Allora.
Давай я тебя матут. Ну, короче, промывали да асе. Нам тебя матут. Мы за ними, нам не видно промывали.